Recomandați pacienților să meargă la sală? Depinde. Da și nu. Depinde de patologie. Eu, în general, consider că fitness-ul este o mișcare, adică este o indicat oamenilor foarte, foarte tineri. Nu spun acum că tinerețe înseamnă și la 60 de ani. Cu siguranță. Și prefer ca pacientul să știe cam ce are de făcut. Dacă el se duce la sala de fitness și este și acolo îndrumat de cineva, cu mare drag să se ducă. Dar dacă se duce acolo și face numai ceea ce vede în jur sau se ia la întrecere cu cei din jur, este o greșeală. Pentru că mulți pacienți se duc și fac fitness după cum cred ei de cuvință. Sau consideră că a te duce la sală înseamnă să te duci să tragi de greutăți foarte mari sau să alergi pe bandă până nu mai poți sau la bicicletă, și astea sunt lucruri greșite. Deci totul trebuie coordonat de cineva sau eventual să întrebe, să vină să facă niște ședințe și apoi eu spun cam ce are voie să facă în continuare și ce nu, în funcție de fiecare.